matinal cu gust care te prinde mereu aproape și te surprinde. Așa începe orice dimineață fresh, cu vitamina denumită Simplu Nești. Starea de bine Alexandra o adună, te invităm să bem cafeaua împreună. O dimineață cu argumente, plină de viață și de evenimente. E ca o piesă bună, ce asculti o săptămână, la două e o scenă, fii Antena. E ca o știre fresh, în care te regăsești, trezit de o sirenă, fii Antena. Hai să ne descrecim frunțile un pic. Hai că începe veselia să vină aici la Fii Antena. Și vine tocmai din Germania veselia noastră. Ia să vedem. Bună dimineața și bine ați venit, doamnelor, domnilor, alături de noi, grupul Demențiali. Bună dimineața! Laurențiu și Alexandru. Or să ne povestească așa pe unde au fost ei și de ce au umblat și ce au făcut și cu cine mai ales. Da, bună dimineața dumneavoastră și telespectatorilor. Puțin obosiți după atâtea ore de călătorie, dar la Antena 1 Constanța veniți cu bucurie, cu sufletul deschis și cu cele mai frumoase expoziții așa mentale trăite de noi acolo. Da, Zenit, ați călătorit cu mașina sau cu avionul? Da, nu cu avionul, cu mașina. Ne-am dus cu o firmă și ne-am întors cu o altă firmă, da, care s-au mișcat foarte bine, foarte repede, condiții foarte bune. Unde ați fost? Mai exact. Mai exact, în cazarea Masa și Dansul în Gummersbach, un spectacol la Köln și unul la Aachen, în Germania, lângă Olanda, la graniță. Oleo, dar pe noi ne-ați uitat aici în Constanța, în România. Doi prezentatori. Acum. Vine vara? Litoralul ne așteaptă, vă așteaptă. Vă prindeau rău doi prezentatori acolo? Da, ne luați ca însoțitori, nici trebuia să muncim, noi veneam doar așa, în vacanță. Ideea este că spectacolele de acolo, numai pentru români, deci la Köln am avut vreo 250 de spectacol. Dar ne vedeți așa porniți spre o carieră internațională. Ne mulțumim și românii. Da, bine, da, numai de-aia, bună chestia asta, știi? Bine, mai erau și nemți sau nemți aici, că mă rog, însoțite de, dar nu puteau să lipsească. Atmosfera a fost încinsă, pentru că maestru Benone Sinulescu a știut să-i ridice, Nicola la maxim, i-a ridicat și ea, și noi am coborât, adică să mai stai jos la mese, să asculte și ce se întâmplă prin țară. Deci ei au fost cu muzica, dumneavoastră ați fost cu... Da, ei cu muzica, Benone și Nicola, și noi cu sketch-uri, chiprocouri, parodii, pantomime, muzical umorist. Ce facem de obicei așa? Cam cât a ținut așa spectacolul? S-a dus în 4 ore, și în 4 ore ceva, cu totul, cu pauză, cu restaurant, oamenii servesc tot felul și amintesc. Știi care e treaba ce m-a frapat? Băi, toată lumea a vrut să ne simțim ca acasă. Deci asta în orice oraș unde am mers. Băi, nene, vreau să te simți ca acasă. Nu mă lasă, să mă simt ca în turneu. Că vreau. Adică, păi nu, pe cuvântul, pe ăsta este și mirajul, să mă simt ca într-un turneu. Cum e, mă, să intri seara în recepție, să vină recepționarul să te întrebe: Vino, ia miroase. La ce miroși? La ora asta să vină? Cine-i tipa de lângă tine? Și că Alexandru are perucă, e doar ce a ieșit dintr-un blonda superbă. Înțelegi, blonda superbă. Bă, nene, vreau să mă simt ca în turneu, mă, să nu mai ia nimeni la control, mă, la ce oră vin și la ce șpriț și la ce parfum miros, nu? Să înțeleg că ești ușor controlat, așa. Nu tot timpul. A fost în spirit de glumă. Eu ți-am spus în spirit de glumă. Ți-am spus că sunt o fire independentă și iubesc libertatea și atașamentul în oarecare limită. Păi asta nu te ține, eu știu, cumva constrâns în timpul liber, dar când ajungi acasă nu mai depinde de tine dacă este fire liberă sau nu. Așa este, într-un fel, așa este. Da, o fotografie nu ne-ați adus și nouă? Fotografii? Le-am pus găsiți pe Facebook. Pe Facebook? Ia să vedem pagina voastră de Facebook, repede. Pagina noastră. La mine și la el. Da, Vlad Laurențiu. Ia să vedem dacă... Care este? Acolo, primul. Iată ce repede am găsit. Puțin mai în jos. Mai în jos? Îți plac căluții? Da, sunt mult. Trebuie să remarcăm. Puțin mai... Opa, uite aici. Ia, la mulți ani pe Benone Sinulescu, așa sărbătorit. Și ați avut cu ce sărbători? Trecem repede peste așa. Am avut tot felul. Iată. Dar ce costumație interesantă. S-au furat din rechizitele. Nu s-a furat Mireța, s-a furat costumele, știi? Foarte. Mai aveți și alte fotografii? Da, mai în jos puțin, mai în jos. Vrem să vă vedem în spectacol. Cu ce ați mai vizitat?
Da, tot felul de lucruri, oameni minunați, educați, civilizați, cu simțul umorului. Românii noștri sau? Românii noștri, da. Cu simțul umorului și au plin de viață, doreau să se manifeste și au ieșit acolo o oră frumoasă. Și ei vreau să se simtă ca acasă. Da, ei vreau să se simtă ca acasă. Cu izul ăsta. Numai că noi am avut o problemă, am început momentul, niciodată n-am știut, i-am întrebat și ce e mai bine, să ai amantă sau nevastă? Și s-a făcut o liniște în salonul ăla. Zice, băi, Laurențiule, nu știm să-ți răspundem. Zic, după părerea dumneavoastră, ce e mai bine să ai, domnule? Amantă sau nevastă? L-am întrebat. 2000 de kilometri, cât am făcut până acolo, numai cu asta m-am bătut la cap. Da, băi, nu, niciodată nu știi ce e mai bine. Spune tu dacă știi. Ți-au zis și oamenii ăia, mă, Laurențiu. Părerile sunt împărțite, nu? În primul rând, care e diferența între nevastă și amantă? Ca să poți să mergi mai departe cu discuția. Păi, diferența între nevastă și amantă ar fi de vreo 50 de kilograme. 50. Cam asta e diferența, dacă stai să te gândești. Nu, acolo părerile au fost împărțite. Unii, domne, mai bine să fii căsătorit, nu legal, cu acte, au copilași și părinți, te duci frumos la biserică, ești respectat de societate. Nu, de partea elaltă, domne, mai bine, mai libertin, așa, cu amantă, te-ai supărat, ți-ai făcut bagajele, ai plecat. Nu te aude nimeni. Dacă nu ești căsătorit, cum poți să ai amantă? Nu, e pur și simplu așa, o relație. Da, e o relație, dar ideea este așa. Mai bine este ca mine, Alexandru. Adică nici cu soție, nici cu amantă. Nu, mai bine este ca mine. Uite, să zicem, soția mea știe că sunt la amantă, da? Și amanta știe că acum sunt la soție. Așa. Și eu sunt la Antena 1 în emisiune. Da. Cel mai bine e până la urmă. Știi că le șel pe amândouă. Dar îți spun eu, fii atent aici, am făcut pe clapă o melodie care mă poate ajuta. Dacă vrei să mă ajut să mă ajut la refren, așa, da? Ne permiteți să ne autoajutăm. Pare rău că nu putem să vă acompaniem. Da, nicio problemă, ia să vedem. Am o dilemă foarte stresantă, să-mi iau nevastă, să-mi iau amantă. Am o dilemă foarte stresantă, să-mi iau nevastă, să-mi iau amantă. Nevasta dacă mi este greu, șade mereu la capul meu și îmi gătește zi de zi și are grijă de copii. Nevasta este doar a mea, nu o folosește cine vrea și nu face nici când pe proasta, deci avantaj nevasta. Amanta nu mă ia la zor dacă fumez în dormitor sau dacă vin la dânsa beat, se bucură că-s bun la pat. Amanta nu mă face prost și nu mă întreabă unde am fost și nu face pe aroganta, deci avantaj amanta. Am o dilemă foarte stresantă, să-mi iau nevastă, să-mi iau amantă. Am o dilemă foarte stresantă, să-mi iau nevastă, să-mi iau amantă. Hey! Hey! Nevasta ține banii mei și cheltuie puțin din ei. Dacă zbârfit sau înjurat, îmi ține partea imediat. Nevasta-i echilibrul meu, repară tot ce mai stric eu, WC-ul, ușa sau fereastra, deci avantaj nevasta. Amanta are un stil complex și știe totul despre sex. N-are migrene când o vreau și orice-i faci nu zice au. Amanta-i ca și sclava mea și oriunde ies cu ea, nu face nici cât pe interesanta, deci avantaj amanta. Am o dilemă foarte stresantă, să-mi iau nevastă, să-mi iau amantă. Am o dilemă foarte stresantă, să-mi iau nevastă, să-mi iau amantă. Vai cât de fericit aș fi, o lege nouă dacă ar veni, de soață să nu divorțez, dar și amanta s-o păstrez. Să stau cu ambele femei, să jucăm șac doar între-i. Două soacre mari la dracu, deci avantaj burlacul. Bravo!
mai bine așa, nu? Uite, avantaj burlacul. Nu bateți palma cu el cu de ce te uitai chiar te-ai uitat așa de la încet? Bă, te-ai burlat. Eu vă rezolv dilema. Nici eu n-am înțeles până la urmă ce e mai bine, să ai nevastă, amantă. Măi, dacă ai nevastă, ai și amantă. Dacă deci până la urmă tot cu dilema asta rămâi. Nevastă sau amantă. Să mai mergi, nu știu, pe Italia, pe Spania, să întrebăm și pe aia. O să mergem cu... Dar nu-mi place, să știți că nu-mi place cum ați descris nevasta. Ați făcut așa foarte, să pară foarte plictisitoare și amanta foarte interesantă. Ea mai are un pic și o să devină și ea nevastă. Eu chiar nu sunt plictisitoare. Tu? Da. Deci asta e explicația. Nu, și nevasta are parfumul ei, nevestele sunt extraordinare. Normal. Dar amantele sunt ca un soare, el care e însurat așa. În țara norilor. Măi, Iulian a fost un zâmbet. Uite, haideți să vă dau un exemplu, da? Soțioara lui Iulian. Cât are Iulian? 24, 25 de ani? 24. Tânără, frumoasă foc. Păi da, puteți să spuneți că nevastă e plictisitoare? Păi da. Și atunci nu mai încape comparația aia de nevastă plictisitoare și amantă interesantă. Că și nevestele din ziua de azi nu mai sunt la ceaun, la asta, la craniță. Mai independente? Chiar am întrebat, n-ai să vezi, acolo, întrebă-și pe, acolo nu... N-ai să vezi, nu? Soacele nu gătesc, n-ai treabă cu gătitul, cu nunene. Și bărbații comanda la telefon acasă, ți-a sosit mașinuța cu felul 1, felul 2, sau la restaurant, deci. Poate nici chiar așa, la extrema cealaltă, dar nici să mai stai toată ziua în bucătărie. Parcă mi se pare că este super tare. Adică, băi, până la urmă ce facem? Muncim amândoi de dimineață până seara, da, mergem la serviciu amândoi, da. Mama, ce să facă săraca femeie? În loc să se bucure de timpul cu, nu? Pe care ar putea să-l petreacă cu amantul sau cu bărbatul, ies și ei, se plimbă, mănâncă repede la ceva, nu? Măi, e deschis la minte, că tu cel mai bine îți spun cinstit. Nu văd eu pe Alexandra la cratiță, cu un batic de la așa și îți dau cuvântul meu de onoare. Știi, am furat melodia lui Benone Silunescu, dulce-i vinul dulce. Și m-am gândit așa, dulce-i vinul, dulce-i berea, mai dulce ca o cafea, dar mai dulce e muierea care nu este a ta. Da. Și a ieșit rima. Ia să uite dacă vrei. Auzi, eu mă duc să te put. Stai așa, nu mă, ține-mi acordul, stai puțin, da. Hai cu muzică. Cu muzică mă lasă, stai mă puțin, te duci acum, ești în emisiune. După emisiune. Eram supărat, nu știam bădie ce mă așteaptă. Soarta și norocul meu parcă m-au rugat să iubesc femei din lumea toată. Blonde, brune și roșcate, câte am mai iubit. Am gustat din plin ce-i fericirea. Dar acum, măi dragă lume, sunt sărac lipit și mă întorc ca să-mi sărut soția. Dulce-i vinul, dulce-i berea, mai dulce ca o cafea. Dar mai dulce e muirea care nu este a ta. Dulce-i vinul, dulce-i berea, mai dulce ca o cafea. Dar mai dulce e muirea care nu este a ta. Ajuns, eram obosit, am bătut încetișor la ușă. Soața mea era în pat cu un alt iubit și se potrivea
așa un timp și n-am zis nimic. Am crezut că totul e o glumă, dar nevastă mea mi-a zis: uite, suntem chiți și rămân cu el până la urmă. Dulce-i vinul, dulce-i berea, mai dulce ca o cafea, dar mai dulce e muierea care nu este a ta. Dulce-i vinul, dulce-i berea, mai dulce ca o cafea, dar mai dulce e nevasta care e altuia. Deci cea mai dulce muiere. Dar ce vă bucurați așa că e dulce muierea care nu e. Am aici un pretendent, vino repede încoace. Este nou patron al Ahlimed. Al Ahli. Salam. Salam, el este cu femeia, cu Salam, cu Pariză. Cum e, cu fetele? Nu are problemă cu gâtul. Eu mi-am făcut. Da. Rumuncuța. Rumuncuța. Mi-mi place rumuncuța. Da. Să mă prezint. Prezintă, da. Domnul. Foaia verde glas papir. Eu sunt arab. Eu sunt emir. Am venit să investesc. Be fetițe să iubesc. Vreau iubirea ca în Dubai. Unde bun, acolo stai. Eu sunt arabul Arafat. Zumbaștan la mine în sat. Nu sunt medic, nici fakir. Cum v-am spus, eu sunt emir. Construiesc acum un mall, că la români stomacul gol. Și o să fac multe trotuare noaptea pentru domnișoare. Le dau țuica și trabucul să încălzească ca ușucul. Mie îmi place și rumuncuța care fac și ca maimuța. Și noaptea în hotel zăsuie bă și fănel. Eu platesc și investesc. Pe fetițe eu iubesc, că Arafat este viril, dar are minte de copil. Și mai am un singur gând, vreau și ca să vă cânt așa scurt, dacă ne ajută și băiat de la regie cu muzic. Da. Ține banii la veston. Bom diri bom diri bom. Da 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 da
șomajul, te angajez și îți fac rodajul. Diribom, bom, diribom, Camila. Băiat salon. Bravo, bravo, bravo. Dar ce înseamnă băiat salon? E băiat salon de nunți, salon de botezuri, salon de... Și dacă poate să fie și fată, depinde ce e la botez. Dacă e băiat salon, sau e fată. Iubește frumos expresia și... Hai să fim și noi prezentator salon. Da. Și să oferim și noi premiile de astăzi. Trebuie să facem și noi 2 extrageri. Da, Roșu Mirela, o zi frumoasă și un început de săptămână plăcut. Îți mulțumim, Mirela, tare, tare, tare mult. Așa să fie, la fel și pentru tine. La fel și pentru tine. Green Beauty 14, 15, 16, iar voucherul pleacă astăzi la concurentul cu numărul 9, felicitări. Iată, numărul 9, ești câștigător. Și mai avem un voucher de la Octavia Ecol 6, 7, 8 telespectatori. Vă place fotografia mea din vacanță? Bun, numărul câștigător de la drum era așa, de pe drum, obosită, da, ce să zic. Numărul 8. Numărul 8. Felicitări, sperăm că ați respectat toți pașii. Pentru că dacă nu veți fi descalificați. Descalificați și trebuie să veniți în maxim 2 zile lucrătoare pentru a vă ridica premiile. Băieți, vă mulțumim tare mult că ați venit. Alibaba. Aveți niște extrageri, petrol, am zonda în spate acolo. Sonda cu sonda, da. Niște benzină dacă vrei să ne aduci și puțină motorină. Vă mulțumim și noi, Laurențiu și Alexandru, cele bune. Mulțumim telespectatorilor pentru atenție. Să ne revedem într-o altă... Să vă odihniți după... Ne odihnim și noi și mulțumim impresarului Ștefan Toma și Gina Pătrașcu din Germania pentru invitație. Frumos, la cât mai multe plecări, cine știe, poate America este următoarea. Dubai. Acum ne pregătim pentru, știți, 1 iunie, ziua copilului, spectacole de ținută pentru tineret, avem de toate. Da. Ovidiu la Corbu. Da, avem peste tot. Deci aveți activitate. Vă mulțumim tare mult. Dragilor, se termină emisiunea. Vă mulțumim pentru pentru că sunteți în fiecare dimineață alături de noi și pentru că ne vizionați pe site-ul nostru www.antena1constanța.ro și pentru că ne primiți așa cu zâmbetul pe buze în fiecare dimineață. Ne revedem mâine dimineață de la ora 11. Fix. Pa, pa! O dimineață cu argumente, plină de viață și de evenimente. E ca o piesă bună, ți-o asculti o săptămână, dacă e o scenă, fii Antena. E ca o știre fresh, în care te regăsești, trezit de o sirenă, fii